Salve, ce studio, ok, și astăzi o să deschidem un pachet cu Pokémon carduri. L-am apăsat cu Silver Tempest, Sword and Shield și acum hai să-l desfacem. Vezi că mi-am luat farfeca ca să desfac astea, am desfăcut. Hai să vedem ce cartonașe are. În chestia asta, clasic. Și acum hai să vedem. Walmer, Markrow, Emolga, nu știu dacă îi pronunț corect, Meditit, Growlittle, Regidrago V, Energy, Mercenary Jelly, Araquanid, Tanjore și Bidernavus. Ok, cel mai rar dintre toate, eu cred sincer că este ăsta. Regidragon V. Pica și Growlittle pe jos. Da, dacă vă place, nu uitați de un like, un share sau un subscribe. Eu sunt de și pe data viitoare v-am pupat. Pa!